Ciprian Țepăligă, pentru toate puterile mondiale, bă! Celebritatea României, da, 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 da. Steagul supremației, da, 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 da. Cu mine e tare greu, da, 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 da. E cunoscut numele meu, da, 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 da. În istorie o să rămân, pentru voi eu sunt stăpân. Toată viața eu v-am zis, hai lumea, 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 haide după mine, mă. La mine-i semnul interzis. E greu, e greu, e greu cu mine, mă. Recunoașteți că nu-i greu, da, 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 da. Sunt celebru, ăsta-s eu,